O friptură de porc rapidă și delicioasă. Foarte simplu de preparat. Se încălzește cuptorul. Carnea se taie în bucăți potrivite pentru o friptură. Se pune într-un vas. Se pune puțin ulei, sare, boia dulce, boia iute, foarte puțină, piper, pătrunjel, ceapă, rondele de ceapă, 2-3 căței de usturoi, se zdrobesc căței de usturoi, se amestecă bine, se pune 100 de mililitri de apă la 1 kg de carne și se introduce la tort. Aproximativ 40 de minute, o oră, în funcție de capacitățile cuptorului. Rezultatul este garantat. Friptura nu numai arată bine, miroase foarte bine și este foarte fragedă.